Hello! Salutare! How are you? Ce faceți? Welcome to our English lesson. Bine ați venit la lecția noastră de engleză. Today, Astăzi we have more than 10 useful questions avem mai mult de 10 întrebări utile that are being asked care sunt puse in a job interview. într-un interviu de angajare. This will be a long presentation Aceasta va fi o prezentare lungă, as we will focus both din moment ce ne vom concentra atât on the necessary English phrases and sentences pe expresiile și propozițiile englezești necesare, and cât și on the appropriate response to each question. pe răspunsul potrivit la fiecare întrebare. How to approach a job interview Cum se abordează un interviu de angajare is a complex topic, e un subiect complex and the questions and the answers depend și întrebările și răspunsurile depind on the position you are applying for. de postul pentru care aplicați. We are covering some structures Acoperim câteva structuri that you can follow pe care le puteți to urma formulate your answers. pentru a vă formula răspunsurile. We are focusing on some common questions Ne concentrăm pe câteva întrebări comune that are being asked care sunt puse in the majority of job interviews. în majoritatea interviurilor de angajare. First, listen to all phrases. Then, practice with me the pronunciation and try to remember the words. Then, let's add new words and make new sentences. Let's begin. At the end of this lesson, La sfârșitul acestei lecții, you will be able to answer questions such as, veți fi capabil să răspundeți la întrebări precum: tell me about yourself. vorbiți-mi despre dumneavoastră. Why did you leave your last job? De ce ați părăsit ultimul loc de muncă? Have you had a confrontation at your last job? Ați avut vreun conflict la ultimul dumneavoastră loc de muncă? What are your strengths? Care sunt punctele dumneavoastră forte? What is your biggest weakness? Care este cea mai mare slăbiciune a dumneavoastră? Why do you want to work here? De ce vreți să lucrați aici? Why should we hire you? De ce v-am angaja? How would you deal with a customer's complaint? Cum ați rezolva o plângere a unui client? Where do you see yourself 5 years from now? Unde vă vedeți peste 5 ani? Do you have any questions for us? Aveți vreo întrebare pentru noi? Now, Acum, let's take them one by one să le luăm una câte una and learn more. și să învățăm mai mult. Before the interview, Înainte de interviu, if you have a chance dacă aveți șansa to make a little small talk, de a face puțină conversație, you can say something like, puteți spune ceva cum ar fi: thanks for inviting me to interview. mulțumesc că m-ați invitat să dau interviu. Thanks Mulțumesc for pentru inviting me invitarea mea to interview. de a da interviu. Thanks for inviting me to interview. Or, Sau, is the position based in this building? locul de muncă se află în această clădire? Is Este the position poziția sau locul de muncă based bazat sau cu sediul in this building? în această clădire? Is the position based in this building? Or, Sau, how many people work here? câți oameni lucrează aici? How many Cât de mulți people oameni work here? lucrează aici? How many people work here? Or, Sau, you can make an observation, like, puteți face observație cum ar fi: the offices are impressive. birourile sunt impresionante. The offices Birourile are sunt impressive. impresionante. The offices are impressive. Or, Sau, what a great location. ce localizare grozavă sau minunată. What Ce
A great O grozavă, o minunată location. localizare. What a great location. Or, Sau, I see you have. văd că aveți, I see eu văd, you have. dumneavoastră aveți, For example, de exemplu, an open plan office. birouri necompartimentate. I see you have an open plan office. Văd că aveți birouri necompartimentate. Or, Sau, a staff canteen. o cantină pentru angajați. I see you have a staff canteen. That's great. Asta e grozav. Or, Sau, you can simply make conversation puteți pur și simplu să faceți conversație about the weather. despre vreme. Or Sau, about the traffic. despre trafic. It's cold today, isn't it? E frig astăzi, nu-i așa? It is Este cold frig today, astăzi, isn't it? nu-i așa? It's cold today, isn't it? Or Sau, maybe poate, you are asked about the traffic. sunteți întrebat despre trafic. How was your journey? Cum a fost călătoria dumneavoastră? How Cum was a fost your a dumneavoastră journey? călătorie? How was your journey? Or Sau, how was the traffic? cum a fost traficul? And you can answer, Și dumneavoastră puteți răspunde, it was okay. a fost în regulă. Or Sau, not bad. n-a fost rău. Or Sau, it didn't take me too long. nu mi-a luat prea mult. It didn't take Nu a luat me mie too long. prea mult. It didn't take me too long. Or Sau, maybe you are asked poate sunteți întrebați about the place despre locul you come from. de unde veniți. Where are you from? De unde sunteți? And you can answer, Și dumneavoastră puteți răspunde, I'm from, sunt din sau de la, for example, de exemplu, I'm from Romania. sunt din România. Or Sau, they can ask you, ei vă pot întreba, where do you live? unde locuiți? And you can answer, Și puteți răspunde, I live in, locuiesc on pe street. strada, For example, de exemplu, I live in London locuiesc în Londra on pe a street. strada A. Tell me about yourself. Vorbiți-mi despre dumneavoastră. Here, Aici you have to summarize trebuie să rezumați your experience. experiența dumneavoastră. Keep your answers brief Mențineți răspunsurile scurte and related to your career și legate de cariera dumneavoastră and the position și de postul you are applying for. pentru care aplicați. You can say something like, Puteți spune ceva cum ar fi, I graduated from am absolvit with a degree in, cu o diplomă în, eu graduated from, am absolvit sau am terminat I graduated from with cu a degree o diplomă sau un titlu in, în, with a degree in, I also specialized in, de asemenea m-am specializat în, eu also de asemenea specialized am specializat in, în, I also specialized in, I can speak, pot vorbi or sau I'm fluent in, sunt fluent în, I currently work as a, în prezent lucrez ca, eu currently în prezent work lucrez as a, ca un, I currently work as a, I've been working as a, lucrez ca for de 5 years. 5 ani. Since Din sau de la, I have been working eu lucrez as a, ca un,
I've been working as a for 5 years. Since, for example, De exemplu, I graduated from X university am absolvit Universitatea X or sau vocational school. școala profesională sau de meserii. I graduated from X vocational school Am absolvit școala profesională X with a degree in business cu o diplomă în afaceri or sau nursing asistență medicală or sau education educație or sau engineering inginerie with a degree in engineering. cu o diplomă în inginerie. I also specialized in psychology M-am specializat de asemenea în psihologie or sau computers. computere. I also specialized in computers. Am de asemenea o specializare în computere. I can speak German Pot vorbi germană or sau I'm fluent in Spanish and French. sunt fluent sau fluentă în spaniolă și franceză. I currently work as a nurse În prezent lucrez ca asistentă medicală or sau engineer inginer sau ingineră or sau technician tehnician or sau cook bucătar, bucătăreasă or sau programmer. programator. I currently work as a programmer. I've been working as a programmer Lucrez ca programator for 5 years. de 5 ani. I've been working as a nurse since 2010. Lucrez ca asistentă medicală din 2010. Also, De asemenea, you can add puteți adăuga I'm good at, sunt bun la sau mă pricep la, I am eu sunt good bun sau bună at, la I'm good at, or sau I love, iubesc sau îmi place foarte mult or sau I'm really, sunt cu adevărat sau sunt foarte, for example, de exemplu, I'm good at solving problems, sunt bun la rezolvat probleme or sau marketing, marketing or sau manual work, muncă manuală or sau talking with people. vorbitul cu oamenii. I'm good at manual work. Sunt bun sau bună la munca manuală. I love computers, Iubesc computerele or sau serving people, a servi oamenii or sau taking care of people. a îngriji oameni. I love taking care of people. Îmi place foarte mult să îngrijesc oameni. Or Sau I'm really friendly. sunt cu adevărat prietenos. I'm really hardworking. Sunt foarte muncitor sau foarte muncitoare. Or Sau I get along well with people. mă înțeleg bine cu oamenii. I Eu get along well mă înțeleg bine with cu people. oameni. I get along well with people. Why did you leave your last job? De ce ați părăsit ultimul dumneavoastră loc de muncă? Or Sau why are you leaving your current job? de ce părăsiți actualul loc de muncă? Or Sau another version of this question o altă versiune a acestei întrebări could be ar putea fi: what did you like and dislike about your previous job? ce v-a plăcut și v-a displăcut la slujba dumneavoastră anterioară? Now, for the first two questions, Acum, pentru primele două întrebări, you can answer something like puteți răspunde ceva cum ar fi I want vreau or sau I wanted. am vrut. For example, De exemplu, I want a new challenge. vreau o nouă provocare. I want a new challenge. Or Sau I wanted a new environment. am vrut un mediu nou. A new environment. Un nou mediu. I've worked as a teacher Am lucrat ca profesor for quite some time. pentru îndeajuns de mult timp. I have worked Eu am lucrat as a ca un teacher profesor or sau nurse asistent sau asistentă medicală
For quite some time. Pentru destul de mult timp. Îndeajuns de mult timp. I've worked as a teacher for quite some time. I've always dreamt of. Dintotdeauna am visat să... I have always Eu întotdeauna dreamt am visat of, să sau la, for example, de exemplu, being a teacher. a fi profesor sau dascăl. I've always dreamt of being a teacher. Dintotdeauna am visat să fiu profesor. Or Sau, I've always dreamt of working in a, dintotdeauna am visat să lucrez într-o, for example, de exemplu, working in a school. să lucrez într-o școală. I've always dreamt of working in a school. Dintotdeauna am visat să lucrez într-o școală. Or Sau, in a company like yours. într-o companie ca a dumneavoastră. I've always dreamt of working in a company like yours. Dintotdeauna am visat să lucrez într-o companie ca a dumneavoastră. Now, Acum, to answer the last question, pentru a răspunde la ultima întrebare, what did you like and dislike about your previous job? ce v-a plăcut și v-a displăcut la slujba dumneavoastră anterioară, We can say something like, putem spune ceva cum ar fi: I disliked it when mi-a displăcut când I eu sau mie, disliked it mi-a displăcut when, când, one example, un exemplu, I disliked it when people bring their negative feelings to work. oamenii își aduc trăirile negative la serviciu. People Oamenii bring aduc their ale lor negative negative feelings trăiri sau sentimente to work. la lucru sau la serviciu. I disliked it when people bring their negative feelings to work. Mi-a displăcut când oamenii își aduc trăirile negative la serviciu. Or Sau, I liked, mi-a plăcut, for example, de exemplu, I liked my team. mi-a plăcut echipa mea. Or Sau, I liked my boss. mi-a plăcut șeful meu. Or Sau, I liked my job. mi-a plăcut slujba mea. Or Sau, I liked working in a team. mi-a plăcut să muncesc într-o echipă. Dacă doriți să vedeți și alte astfel de lecții, vă invităm să vă abonați la canalul nostru de YouTube sau să ne dați un like pe Facebook.